mei, de unde sustragi niște numere de telefon de la artiști, de la cine mai dorea el și iată, primește așa o sentință destul de relaxată. Este incredibilă. Este incredibilă sentința judecătorilor, dar așa cum știți, încă nu avem o lege a răspunderii magistraților. Pentru că eu cred că acești judecători ar trebui trași la răspundere pentru decizia pe care au luat-o. Dacă era vorba despre un om obișnuit, dacă eu sau tu, Marius Niță, sau uite, colegul Cristi Preancu, spărgeam baza de date a poliției, chiar dacă suntem jurnaliști, mă gândesc la ce ni s-ar fi întâmplat și care ar fi fost consecințele. Sau pentru orice om normal din țara asta. Mă întreb doar cât a fost mai grav, Adriana, că el dirija polițiștii de acolo și făcea ce vroia el cu ei. Păi da, pentru că acolo se pare că Victoraș Nicula este șeful polițiștilor și că acolo în Bihor această familie face legea după bunul plac. Și bine, atunci acum să ne întrebăm de ce... familia, pentru că până la urmă părinții lui, dacă sunt amestecați în afaceri dubioase, e problema lor, dar n-am văzut până acum să încalce legea atât de flagrant cum o face... Ar fi trebuit să le duce pe acest băiat, din păcate nu l-au educat. Nu l-a educat... Dacă l-ar fi educat corect și l-ar fi pus să câștige singur banii, probabil nu s-ar fi întâmplat asta. Dar din moment ce în viață i-au permis absolut orice, fără limită, băiatul ăsta crede că lumea este la picioarele lui și că el este bunicul pământului, ceea ce e total eronat.